Bine v-am regăsit. Sâmbătă 25 mai. La noi plouă. Voiam să mă apuc să tund iarba, că a crescut cam mare, dar nu mai pot. O jumătate de oră de ploaie mi-a anulat treaba pentru toată ziua. Așa că aștept pentru mâine acum să văd dacă mâine nu plouă. Măcar să vă arăt cam ce voiam să fac pe aici prin grădină. Am zis să mai fac și un clip așa despre întreținerea acestei livezi. Dacă tot nu pot face mare lucru. A crescut iarba destul de mare și dacă nu o tund zilele astea, pe urmă o să-mi fie din ce în ce mai greu. Vreau să vă arăt aici unde vedeți iarba că a crescut mai mare, că se și observă așa unde e mai înaltă, în zona asta, și acolo sub alun. Am aruncat experimental niște îngrășământ pe care l-am luat din Dedeman și văd că dă rezultate foarte bune. Așa că după ce o să tundă iarba, o să înșir îngrășământ prin toată livada. Îmi place foarte mult cum se dezvoltă după ce arunc cu îngrășământul ăla. Uite, aici era o zonă destul de stearpă, așa. Uitați ce s-a îndesit. Ia uite cum... Deci foarte rară era în zona asta. A crescut foarte bine, îmi place, înseamnă că e foarte bun îngrășământul și o să dau prin toată livada după ce tund. Am aranjat un pic și vița asta de vie, i-am pus așa, bine, ăsta l-ați mai văzut, șpalierul ăsta provizoriu din lemn, dar i-am mai pus acolo sus încă o scândură că se urcase, de fapt crescuse cam mare și se culcase în partea aia spre gardă, așa că am mai pus o scândură acolo și am mai legat un pic mai sus. Cam ăla o să fie și nivelul definitiv al șpalierului când o să-l fac din fier. Mai am și pe alea două mici acolo. Să vedem când o să am timp. Ar fi și ceva strugurei. Asta e un soi din ăla de mas. Ar fi și ceva strugura și așa. Dacă... Hai să focalizăm și noi. Păi și de ce nu vrem? Pierdem vremea. Gata. Cam așa. Ar fi ceva. Vreo doi. Înapoi. Să stea cât de cât dreaptă. M-am încurcat și la tuns. Foarte mult. Am un pui de soc pe aici. A făcut și asta vreo două floricele, eu îl rup mereu că nu vreau să-l las să dezvolte, atunci când o să fac gardul va trebui să-l scot de aici. Nu-mi place, spre surprinderea mea nu prea are păduchi anul ăsta, de obicei era foarte negru, de păduc din aia negri, văd că anul ăsta nu are, are un miros puternic așa, mai ales că a plouat acum. Caisul meu a făcut și el în sfârșit niște caisele. Primul an când produce, avea dreptate Nicu când zicea că după al 5-lea sau al 6-lea am produce, ăsta e al 5-lea an. În schimb sunt destul de mânate. Se mânează repede, nu știu ce se întâmplă cu ele. Da, ne rugăm de telefon să focalizeze. În sfârșit, focalizăm și noi o caisă, vai mama ei cum arată, ar fi pe acolo, pe sus, prin vârf, câteva mai, n-am cum să vi le arăt, un pic mai zdravene la minți. În schimb, nu știu ce are, că are câteva rămurele care au început să se usuce și erau pline de flori asta primăvară. Oricum arată destul de bleg așa, nu știu, parcă nu-i place ceva, e cam rachitic, puține frunze. O să vă arăt și la piersicul ăla din față de acolo,
că tot la fel este. Mai aveam cireșelul ăsta mic. Ăsta a făcut și el o cireșică. Sper să rămână, că nu am mâncat până acum din el și vreau să văd ce soie. E pus acum două primăveri. Cireșelul, pe ăsta deja îl știu. Am mâncat din el anul trecut, știu ce soie este. Ar avea câteva destul de sănătoase, spre deosebire de ce am văzut eu prin vecini. Da, nu vrea el să focalizeze atunci când îi spun eu. În fine, la ăștia văd că le merge un pic mai bine. E o problemă cu pomii anul ăsta, nu știu ce se întâmplă, poate de la prea multă ploaie. Am pe la vecina vreo 2 puieți care s-au uscat. Ăștia piersici în special arată foarte rău. Asta este vișinul care se coace de obicei pe la sfârșitul lui mai. Ar avea câteva, dar și ăsta a început să cam dea semne de boală. Și cred că tot de la prea multă ploaie este. Da, focalizează iarba, e mai mare fundalul. Cam cu probleme. Acum vreo 2 ani, tot așa, a fost o primăvară destul de ploioasă și i-au căzut frunzele prematur. Deja prin iulie nu mai avea frunze. Am crezut că se usucă, pe urmă și a revenit, da. Mă, nu știu. Nici nu știu cu ce să-i dau. Cu ce aș putea să-i dau. Multă apă, prea multă apă. Nu știu care e treaba. Ăsta e un prun. Face niște prune din astea mari, așa. Te vă arăt de care. Cam așa. Hai, mă. Hai să facem și noi o treabă bună, să nu ne mai... Da, eu nu mă las până nu... Aș... Da. Pă naiba. Tot ce vrea el. Cam așa. Ideea e că e plin de păduchi. Plin. Plin. Plin, plin, plin. Ia uitați. Ia uitați aici. Ia uitați ce e acolo. E nenorocire. Trebuie să merg în piață să cumpăr niște mospilan. Dar o să fac un clip separat despre asta când o să-l iau. Neapărat trebuie să dau pe el. Mărul ăsta Ionatan e cât de cât ok, să zic așa. Parcă ar avea și vreo câteva merișoare rămase pe acolo. Uite așa, ar fi câteva merișoare, curățat asta primăvară, ați văzut, sper să rămână câteva mai bune, să le văd și eu mai bine cum sunt la gust, că anul trecut nu prea au rămas. Ăsta văd că nu ar avea păduchi, de obicei face păduchi din aia verzi, se camuflează pe spatele frunzei, nici nu-i vezi, dar anul ăsta parcă n-ar avea. În orice caz, eu preventiv o să dau și pe ăsta când o să stropesc. Hai să vă arăt la piersicul ăsta de aici. Piersicul pe care l-ați văzut anul trecut, că nu știam eu ce e, dacă e piersic sau nectarin. Arată foarte rău anul ăsta. Au rămas destul de puține. I-am rupt o groază de frunze că sunt bolnave. Uite, se fac așa ca asta. Se răsucesc. Și uite. Da. Nu-mi place treaba asta. Nu mai vreau să stau să editez și clipul ăsta, de-aia mă lupt așa cu focalizările. Asta e un clip natural, așa, de prin grădină, nu mai stau să bag. Uite, să vă arăt la frunza asta. Încerc să o rup. Ceva de genul ăsta. E o bolă, dar nu știu cum îi zice, trebuie să mă uit pe internet. Ia uite. Așa se face frunza și cade jos. Nu-mi dau seama ce ar putea fi. Le-am rupt. Și după cum îl văd eu, cred că în maxim 2 luni nu mai are nicio frunză nici asta.
le merge destul de prost, prost rău de tot anul ăsta. Mă apucasem să mai fac o treabă, dar o să vă arăt eu mâine dacă pot să tund iarba. Început să curăț și pe la flori pe aici, să smulgă bălării. Tăiat așa o margine dreaptă, în loc unde vine, unde se întâlnește cu iarba, până când o să pun bordurile alea din beton. Le-ați văzut, sunt cumpărate, îmi place bujorul ăsta de aici de mor. A început deja să se treacă, mi l-a dat și mie un vecin, s-a prins, arată foarte bine, o frumusețe. O frumusețe, au început și pe la trandafir pe aici, să mai înflorească, au și ăștia probleme, multe probleme. Câteva floricele, niște căldărușe, niște iriși pe acolo. Am scos și florile la terasă pe aici. Bine, astea sunt scoase cam după vreo 10 mai. Cam așa. Am avut aici în colț floarea asta albă, acum e trecută, dar e foarte frumoasă. Ați văzut-o prin clipul ăla cu... S-a mai dus o primăvară, sau cum l-am numit eu. Trebuie să mă bag și aici, să curăț bălăriile din parcela asta cu hortensii. Și să vă mai arăt pe aici, pe la trandafiri. Vă spuneam că sunt niște probleme cu ei. Din câte am înțeles și eu, e un paianjen așa care înțeapă frunza pe spate, trage sevă de acolo și urmă frunza se răsucește, se face foarte urâtă. Uite că începusem și aici să tai așa o margine dreaptă. Că tare mă chinuiam cu mașina de tuns iarbă. Mai am câțiva iriși pe aici. Îmi plac foarte mult crinii ăștia de toamnă, dar de obicei cam până toamna se fac foarte urâți, se îngălbenește și ăștia și se duc. Nu știu care e treaba, nu știu cu ce să le dau, ce nu le place. Ia să găsesc eu situație, uite aici. Vedeți cum e frunza asta? Așa se fac toate. Nu pot să-mi explic. Aha, uite că l-am prins pe tartor în acțiune. Despre el vorbeam. Hai să încerc să focalizez. Îl vedeți? Pe nenea tartorul care strică trandafirii. Uite-l acolo și... Înțeapă, le bea seva, nu știu ce Dumnezeu le face, și toate frunzele sunt așa, cum e asta. Am rupt aici la frunze, dar m-am, uite niște bureți, cine vrea bureți. Uite, toate sunt așa, toate frunzele. Am rupt și de aici o groază, au rămas ăștia goi așa fără frunze, uite, uite cât de urâte sunt. Astea nu sunt numai de la paianjeni, e altă boală, dar dacă nu-mi vine să scot o strandafir ăștia care nu sunt rezistenți, așa îmi vine să-i scot. Că nu-mi place, nu-mi plac. Și să stau să-i stropesc tot timpul, să-i, uite. Nu-mi place treaba asta. Adică necesită atenție maximă și timp și eu nu prea... Uite, uite cum arată un trandafir. În ce hal poate să arate. Dacă ar vrea și asta să focalizeze, ar fi și mai frumos. Dar se vede despre ce e vorba. Pe aici mi-a ieșit niște zmeură. De pe la vecin, așa. Ar avea ceva, măcar un euro să mănânc. Asta este aleea cu flori. Păcat de ei. Flori sunt destule, uite, sunt plini de boboci, dar se fac așa foarte, foarte urâți. Foarte urâți. Sunt mâncați de omizi, de... Of, of, of. Un agriș care a scos capul prin gard la mine.
În curând o să-mi florească și bujorii, crinii, am bujori de toate culorile pe aici. Să vedem pe la trandafiri ăștia, uite. Așa sunt toți. Frunzele astea răsucite. Aici la fel. Sunt unele plante care se descurcă foarte bine. Mai vine o repriză de ploaie, mă retrag. Aici am un crin imperial, face niște flori foarte frumoase, dacă nu tabără și pe ăsta niște umizi. Bujori, irișii ăștia de aici s-au trecut. Și în schimb mi-au ieșit foarte multe căldărușe din astea, de mai multe culori, iar la fel niște crini, bujori, ăștia sunt, n-au treabă. Nu sunt sensibili la boală, nu nimic. Cu trandafirii e mai problema. Bun. Intenția era să fac un singur clip despre grădină. O să iasă două, ăsta în care am vorbit și eu să umplu. Și când mă apuc să tund iarba, facem altul. Numai despre iarbă, mai vorbim un pic despre gazon. Cine e interesat să se uite la așa ceva, cine nu, nicio problemă. Așadar, uite, a început iară să plouă. Asta este. Poate prind mâine, poi mâine, să văd. Să mă bag să tund iarba. Și am zis că iau niște erbicide în ăla pentru trifoi, ăsta tare mă enervează. Trebuie să scap cumva de el. N-am ce să-i fac. Bun. Sunt 17 minute, gata, m-am lungit. Ne vedem la următorul. Tot despre grădină, despre iarbă, despre gazon. O să ne reauzim atunci, așadar, numai bine vă doresc. Thank you.